Poezia hashtag de la ora 22. Doamne, de m-aș putea odihni într-un sanatoriu de munte, printre pastile roz și albastre, un sanatoriu cu un puternic miros de brad și covoare moi, cu doamne cochete și nevrozate, de conflicte plăcute, mici, conjugale. Doamne, de-aș avea și eu o traumă ca pojarul, o răpăială de ploaie de vară, o nevroză ca o mătase, după care ești și mai iubit, o nevroză ca un abur de mușețel, după care ești și mai buimac, și mai celest. De m-aș putea odihni în oricare scenariu al vieții, în cotloane diverse, simple, cinstite, unde să nu existe decât un pat unde să dorm și un lighean unde să vomit, ceea ce dându-mi ai luat, Doamne, să tot vomit. Te uiți într-o zi prostit la propria ta viață. Îi mai retușezi o mână, îi mai așezi o grimasă, sub așternuturi de care nimeni nu știe. Îi mai torni un ghinion în pahar? Luciditatea nu ar trebui să ne apuce așa în văzul ochilor orbi ai lumii. Ar trebui să fim mai atenți, mai atenți cu scheletul nostru secret, să păcălim realitatea cu mușchi de atlet dopat, care ne cântă zilnic prohodul. Ah, dar cine se știe ce ne face nouă mai bine? Să stau atunci, să stau și eu să mă holbez la propria mea viață. E tot un fel de anestezie și asta, dar mai altfel decât celelalte. Te umilește cu dragoste, îți susură lapte și miere. Te îmbracă în giulgiul purpuriu de rodie și apoi îți mai suge puțin sânge, îți mai cârpește o palmă? În copilărie, obișnuiam să trag cu urechea la tot ce era interzis. Metodă profilactică pentru o maturitate ușoară. Azi, adun informații despre o bătrânețe sumară, ca
care a început să-mi crească în palmă. Până și 10.000 de spânzurători înălțate de-a lungul marilor literaturi ar fi mai puțin înfricoșătoare decât ceea ce mi-este dat să aud. Te uiți într-o zi prostit. Îți bubuie într-o zi trecutul și deodată știi. Deodată cunoști. Nu. Aceste amiezi liniștite nu sunt pentru tine. Nici coronița de maci, iar Iasomia nu te iubește. Doar șenilele care ți-au netezit ușor viața, doar lătratul în noapte și libertatea unui zgomot făcut cu gheara pe propria umbră. Ce te tot zgâiești la mine? Ce tot îmi arăți drumul? Ce tot întrebi? Dar, ca și mirosul tău, ar atrage într-o zi tot roiul de viespi, tot astfel trecutul continuă să te macine, să te sărute temeinic, mărunt, mărunt, mărunt. Deasupra patului, doar imaginea câinelui mort printre gunoaie și noile realizări acvatice ori sociale. Și mai departe, în Andaluzia, țipă noaptea. Mi-e dor de poemele, de teatrele în care eu însămi sunt universul. Îmi urmăream târșitul zilnic, firișorul de păr câinesc crescut pe vârful nasului timp de o săptămână și udat al dracului. Cu lacrime amare, cămașa înflorată, rotită în pulberea dimineții, scarabeul din inimă, clepsidrele minții, amarul și poate eram fericit. Asta mi-ați luat, posibilitatea de a mă număra eu pe mine însămi, printre ființele lui Dumnezeu, de a mă bucura liniștit și eu de ceva, nu mult, un pumn de țărână vorbitoare, un căuș de cenușă aruncat pe întinsul mării, un viermișor vesel și cu bun simț. Nu aș fi aruncat niciodată blestemul, n-aș fi săpat la groapa voastră cu atâta poftă și har. Dar știu, știu și asta, neîncrederea în mine a fost una din puținele voastre bune intuiții. Bun, luați-vă acum și răsplata.
Firișorul de păr câinesc crescut pe vârful nasului timp de o săptămână al dracului și amarul. Cu ochii îngroziți, privesc degradarea. Carne albă a peștelui și a pâinii, apără-mă! Mă mișc printre tăceri și morminte. Aici, felul în care am împietrit și eu într-un noiembrie greu, prietene, alături e o masă de carne putredă. Să-ți imaginezi despărțirea de tine când singur dimineața stai în fața paginii. Auzi scrâșnetul și mașinăria începe să meargă. Cuvinte despre ceea ce aș fi putut deveni. Ah, dacă bâlciul de dincolo de fereastră ar fi avut ritmul inimii tale. Cuvinte despre partizanii sufletului meu. Cuvinte de dragoste ca șopârlele cu coada tăiată. Cuvinte despre gunoaie. Cuvinte cu ochi umezi de câine. Cuvinte despre prietenii dispăruți sau pierduți. Cuvinte despre acizii sulfurici din minte, vomitatul harnic și sila, frumusețea pierdută, sărăcia, orbirea și frica. Și cum mai huruie mașinăria asta, mamă? Cum mai huruie mașinăria? Să-ți imaginezi despărțirea de tine și o bătaie groasă în ușă să te trezească? S-a întâmplat de mult și tocmai în mijlocul meu. Poezia hashtag de la ora 22.